Astăzi, episodul meu, subscribe-uri, 10.000 de like-uri, 2200 de abonați. Că nu știu, episodul ăsta a început iară, că am intrat pe Brookhaven, că n-a mai plăcut, că a fost unul și a jucat stile braille și vrea să-mi fură braille-uri. Și nu știu ce să mai zic. Da. Să cumpăr acasă. Ce o casă să cumpărăm astăzi? Ce vreți tu voi? Casă mai bună. Ce casă vreți? Episodul ăsta, spuneți-mi mie. Să le criați. Spuneți mie ce vreți voi de la mine. Cumpăr o casă, casa asta care vreți. Care casă vreți să le criați? Da. Ce să găsesc eu? Elicopter, dar nu vreau. Adică eu cumpăr casa asta. Am cumpărat casa. Da. Hai să cumpăr casa aia care am lesul. Uite, l-am creat. Casa mea e bună. Cumpărăm și noi o mașină. Cumpărăm și noi o mașină acum. Am creat o mașină mai bună. Hai să căutăm Burghini. Care îmi place mie Burghinis, adică mașina o Burghini. Dar nu mi-arată Burghini ăla. Burghini ăla nu mi-arată Burghinisul. Adică da, nu mi-arată. E creat mai bine BMW-ul ăsta vreau. BMW-ul ăla, îmi place BMW-ul ăla. Gata, mi-a cerut mașina. Îmi place mie BMW. Bă, mi-a dat mai vechitură. Am cumpărat pe asta BMW-ul ăsta care îmi place mie. Mie place BMW-ul ăsta. Da, să încheiesc casa. Da, nu vreau. Casa asta îmi place că e nouă. Că nu știe lumea că am casă nouă. Îmi place casa asta care l-am. Îmi place casa mea că îmi place, e bună. Și pe ăla ce fuge. Place BMW-ul ăsta care l-am, să-ți place, că e bună rău. Hai să băgăm cai de putere. Bă, cât putere am. Bă, nu mi-ai cer asta că le pierd, asta care mi-a cerut. Ca deodată mi-a pierdut aia deodată. Episodul ăsta ce fuge tare, bă. Hai să mergem și la casa mea. Episodul ăsta 10.000 de like-uri. Da, am zis de 10.000 de like-uri. Totodată și subscribe-uri. Și subscribe pe 20.000. Și 200 de
2000 de 100.000 de abonați, că mai vreau, că știți. Am încuit casa că nu vreau să intre cineva în casa mea. Că e casa mea aici și mi-e frică să nu intre. Știți. Cred că va zoa mea. Da, nu mă levitez. Nu mă levităm. Pe mine că nu am cum. Îi place casa mea albastră. Ia să vedem casa mea. Bă, cum arată, bă, frate. Ia să-l vedem cum arată. Ia să sărim cum arată. Bă, cum arată, frate. Cum arată, fratele meu. Casa mea e bună, rău. Da, e bună, rău, frații mei. Eu sunt mai bogat. Eu sunt canal de youtuber care arată mie lanțul meu, care eu sunt ăla youtuber și am pus lanț. Știți episodul ăsta? Că eu sunt youtuber și de am pus-o. Bă, be Bogdan. Bă, unde a căzui? Căzui prin casă. Pe aici, prin afară. Hai, papa, că episodul ăsta s-a terminat.